Haideți să vă arăt câteva setări interesante la acest Volvo XC60. Este în display-ul. Îl putem schimba tenele. Display-ul central, gen Tesla. Și aici avem, uitați, display-ul șoferului. Avem glass, minimalistic, performance. Uitați cum face acolo la performance. Și chrome. Eu l-am ales pe ăsta. Vouă care vi-l place cel mai tare? Vă aștept cu comentarii.